Un fost campion național la box a ajuns să dea socoteală în fața polițiștilor pentru încălcarea gravă a legii. Ploieșteanul Petre Burtic a fost reținut astăzi și este cercetat penal pentru șantaj și cămătărie, în urma 4 percheziții domiciliare efectuate de polițiștii IPJ Prahova. Polițiști din cadrul Serviciului de Investigații Criminale au efectuat astăzi un număr de 4 percheziții la persoane bănuite de săvârșirea unor infracțiuni de cămătărie și șantaj. Faptele cercetate au fost săvârșite în perioada septembrie 2014-februarie 2015. Polițiștii au ridicat pentru cercetări mai multe înscrisuri suspecte și diverse sume de bani și au dus la audieri 10 persoane. Ulterior, Burtică și unul dintre suspecți au fost reținuți și riscă să fie prezentați instanței cu propunere de arestare preventivă. Cercetările continuă.